Ne începem călătoria și reintrăm în atmosfera acelei epoci. Amenajarea interiorului este o combinație de stiluri, cel bizantin și cel neogotic. Ne întâmpină un restaurant elegant și vesel în același timp, solemn și primitor. Prima asupra căruia ne oprim este desigur regele Gambrinus. Acesta nu este un personaj istoric în sens clasic, ci un simbol. Un rege imaginar, dar recunoscut în toată Europa, asociat cu berea, bucuria și cu ideea de comunitate. Povestea carului cu bere nu este doar despre un restaurant, ci despre apariția și popularizarea berii în vechiul regat, adică în România mică și în special în București. În spatele succesului său s-a aflat un antreprenor vizionar pe numele lui Nicolae Mircea, care a dus localul în culmea succesului, dar care, din păcate, a avut un destin tragic. Rămâneți aproape pentru a afla despre ce este vorba. Pe o stradă îngustă din centrul Bucureștiului, la doar câțiva pași de agitația modernă de pe Lipscani, există un loc unde timpul pare că s-a oprit. Un loc care aduce mai degrabă cu un castel german decât cu un restaurant din capitală. O clădire care impresionează prin fațada sa neogotică și vitralele spectaculoase, dar care a devenit celebră prin altceva: atmosfera, dar și preparatele sale culinare. Pentru mulți turiști este unul dintre cele mai frumoase restaurante istorice din Europa de Est, un loc comparat adesea cu berăriile din München, dar cu o poveste specific bucureșteană. Bună ziua, dragi pasionați de istoria Bucureștiului! Ați ghicit, este vorba despre carul cu bere. Aici, de-a lungul timpului, politicieni, negustori, scriitori și oameni simpli au stat împreună la aceeași masă. Scriitori celebri precum George Coșbuc, Octavian Goga și Ion Luca Caragiale veneau pentru a petrece seri relaxante și inspirante cu vin, bere și poezie. Acest loc s-a spus că ar fi avut pentru prima dată mici în meniu, dar povestea este oricum disputată. În spatele succesului său s-a aflat un antreprenor vizionar pe numele lui Nicolae Mircea, care a dus localul în culmea succesului, dar care, din păcate, a avut un destin tragic. Rămâneți aproape pentru a afla despre ce este vorba. Povestea carului cu bere nu este doar despre un restaurant, ci despre apariția și popularizarea berii în vechiul regat, adică în România mică și în special în București. Spre deosebire de Transilvania, unde exista deja o fabrică încă din 1715 la Timișoara, Bucureștiul avea să intre mai târziu în această lume. Prima mare fabrică apare în 1879, fondată de antreprenorul român Dumitru Marinescu Bragadiru. Iar legenda spune că numele carul cu bere s-a născut chiar în momentul în care primul car încărcat cu butoaie de la fabrica Bragadiru a oprit în fața localului. Haideți să aflăm cum a început povestea acestuia. Prin anul 1878, un ardelean pe nume Ioan Căbășan a cumpărat o casă dărăpânată într-o aripă a hanului Zlătari, din care astăzi a mai rămas doar biserica Zlătari, pe ulița Stavropolios, și a înființat o berărie modestă, acesta fiind cel care a avut inspirația de a-l numi carul cu bere, după cum am menționat. Și alegerea locației a fost cu succes, căci construirea în acea piață a unui circ numit Valhalla, utilizat alternativ de artiști germani, mari amatori de bere desigur, împreună cu deschiderea fabricii bucureștine de bere Bragadiru, a adus succesul afacerii. Aceasta va fi preluată mai târziu de nepoții săi, frații Mircea, Nicolae, Ignaș și Victor, ardeleni dintr-o comună din apropiere de Sighișoara. Dintre ei se va remarca mai târziu Nicolae Mircea și va avea reputație impecabilă printre clienții și vecinii săi, parte și pentru aplicația sa de a deveni cetățean român. Mai târziu, afacerea este mutată pe strada Stavropolios, în inima comercială a Bucureștiului de atunci. Iar clădirea pe care o vedem și astăzi este inaugurată abia în 1899. A fost un proiect ambițios, realizat de arhitectul austriac Siegfried Kowczynski, adus de arhitectul von Doderer, angajat inițial de regele Carol I, pentru a proiecta castelul Peleș, despre care de asemenea am făcut un episod special. Finalul secolului al XIX-lea
A fost momentul în care Bucureștiul încerca să devină micul Paris. Dar Carol cu bere a ales alt drum. Nu eleganța franțuzească, ci pragmatismul și atmosfera medievală germană. Finalizate cu greutate abia în 1924. Demolând în schimb clădirea veche și modestă unde a fost prima berărie. Deci clădirea pe care o vedem astăzi datează din 1924. În ceea ce privește meniul, clienții ardeleni, cei mai numeroși de-a lungul timpului, l-au găsit asemănător cu cel servit în birturile săsești de acasă. La loc de cinste s-au aflat crem vârștic cu hrean, frankfurtării, salata băf, mazărea bătută și nelipsita baterie mică de vin Lacrima Christi, de care s-a îngrijit în cramă, vreme de un sfert de veac, Moș Ghiță Pivnicerul, despre care vom vedea că acesta are o statuie dedicată în interiorul berăriei. Și desigur berea, care li se servea amatorilor direct din butoi, fără acid, la halbă ori sub formă de șniț, adică echivalentul unei jumătăți de halbă. Totuși, la un moment dat, înțelegerea dintre cei trei frați ardeleni nu a mai funcționat, iar deznodământul a fost unul pur balcanic. În preajma primului război mondial, unul dintre frați, Victor, a rupt înțelegerea și a deschis o berărie concurentă, pentru uzul ofițerilor, chiar sub noul palat al Cercului Militar Național, care a fost inaugurat în 1912. Acesta profitând de pe urma faimei câștigate la Carol cu bere, intitulându-și localul Berăria Victor Mircea. Astfel, localul din Stavropolios a rămas cu doi patroni. Curând va încerca să se desprindă din asociație și al doilea, Ignat. Cu acordul și ajutorul financiar al fratelui său Nicolae, el va cumpăra o bodegă pentru a transforma cu mari cheltuieli în Berăria Ignat Mircea. Deci și el a intenționat să profite de pe urma faimei aduse numelui Mircea de Carol cu bere. Dar a ratat afaceri și în anul Marei Prăbușiri Bursiere, 1929, Banca Română-Engleză l-a declarat falit și nu a căzut singur. Întrucât își girase fratele, banca l-a amenințat și pe Nicolae Mircea cu pierderea localului, astfel că proprietarul Carol cu bere a recurs la un gest disperat și extrem, aruncându-se de la fereastra etajului 2 a clădirii. Cum aflăm din presa vremii, bucureștenii au deplâns sincer nenorocirea, dar la fel de sincer a fost și îngrijorarea lor privind soarta celebrei berării. Timpurile erau grele. Totuși, în acea epocă dominată de marea criză din 1929-1933, berăria a supraviețuit, datorită celebrității sale, familia reușind astfel să păstreze controlul și să achite datoria. Și iată ne ajungi la palat, unul cu 2 etaje și turnulețe la mansardă. Fasada neogotică este primul indiciu că nu te afli într-un loc obișnuit. Ne atrag atenția arcadele ascuțite, ornamentarea bogată a fațadei, feroneria elaborată a balcoanelor. Privind atent, observăm că fațada nu este doar decorativă, ci ne spune și o poveste, iar fiecare element sculptat ne sugerează ideea de stabilitate, tradiție și continuitate. Într-un București care vrea să fie modern, Carol cu bere a ales să fie atemporal. Dacă până acum ați aflat ceva interesant, vă invit să vă abonați la canalul meu și activați clopoțelul pentru a afla și alte lucruri interesante despre București, dar și despre celelalte clădiri istorice din țară. Haideți să-l vedem și pe interior. Prin ușile rotative, astăzi deschise, ne începem călătoria și reintrăm în atmosfera acelei epoci. Amenajarea interiorului este o combinație de stiluri, cel bizantin și cel neogotic. Inedit. Ne întâmpină un restaurant elegant și vesel în același timp, solemn și primitor. Observăm arcadele în stil gotic și vitralele care ne aduce cu gândul la o biserică germană. Picturile care reprezintă scene de sărbătoare și ospețe, care relaxează atmosfera. Primul în care intrăm este salonul clasicilor, unde își petreceau seriile scriitorii români despre care am vorbit. Și tot la parter se află și salonul regal, mai elegant, unde străjuiește Gambrinus, regele Berii. În dreapta sus avem balconul lui Moș Ghiță, pe care l-am ales și noi pentru rezervare.
Acesta era pivnicerul la cărui statuie străjuiește această scară superbă, spiralată, realizată din lemn sculptat. Iar în stânga sus avem balconul dedicat lui Bacchus, zeul roman al vinului. Deci, urcând spre masa noastră, ne întâmpină statuita pivnicerului Moș Ghiță, după cum am zis, cu un felinar în mână. El a fost onorat în acest mod de Nicolae Mircea, căci administra comoara cu licori. Adică avea în grijă 77.000 de litri de vin. Responsabilitate mare, clar. Vitralile filtrează lumina într-un mod aproape teatral, iar frescele spun povești despre istorie, tradiție și identitate. Picturile și vitralile din interiorul carul cu bere fac parte dintr-un ansamblu decorativ inspirat din stilul central european, în care apar personaje simbolice precum Gambrinus, alături de scene inspirate din lumea medievală, și motive ornamentale florale, toate contribuind la atmosfera specifică de berărie istorică. Primul asupra căruia ne oprim este, desigur, regele Gambrinus. Acesta nu este un personaj istoric în sens clasic, ci un simbol. Un rege imaginar, dar recunoscut în toată Europa, asociat cu berea, cu bucuria și cu ideea de comunitate. Privirea lui domină spațiul, dar nu într-un mod autoritar, mai degrabă protector, ca și cum ar veghea asupra tuturor celor care au trecut pragul acestui loc. Celelalte scene reprezintă cavaleri, oameni la mese, scene de ospăț. Nu sunt personaje istorice identificabile clar, ci mai degrabă idei. Ideea de comunitate, de timp petrecut împreună, idei care contribuie la atmosferă. Admirăm parterul și etajul, dar și subsolul său întâmpină oaspeții. Acolo aflându-se așa numitul salon de vânătoare, amenajat în atmosfera unei crame centrale europene, cu lemn sculptat, decor rustic și cu muzică live. Astăzi este salonul Crama. A fost o berărie care s-a remarcat prin noblețe și rafinament și prin lipsa fețelor de masă, în mod amuzant. Aici puteau intra și un om simplu de pe stradă, dar și un magistrat. Era așa de popular localul încât petreceți țineau până dimineața și avem chiar și o poveste amuzantă din acele vremuri. Mi se spune că 3 petrecăreți nu se lăsau duși nici măcar dimineața, iar personalul, ca să-i convingă să plece, i-a pus să-și comande o birjă. Numai că aceștia au încurcat adresele și s-au întors tot la berărie, iar angajații amuzați le-au lipit câte un bilețel în piept cu adresa fiecăruia de acasă și așa au reușit să ajungă și petrecăreții noștri la destinație. Ce putem să spunem? Domnii vreau să mai stea puțin. Și înainte să ne uităm pe meniu, vreau să vă prezint pe colaboratoarea mea de la episoadele despre Bucureștiul interbelic. Diana, bine ai venit cu noi! Bună tuturor! Ea este pasionată de literatură și iubitoare de artă și ne va vorbi puțin despre artiștii și vedetele care au trecut pragul acestui local. Mă bucur să fac parte în acest episod alături de Laurențiu și apreciez invitația și mă bucur să filmez acest video, mai ales că sunt bucureștean jet be jet și apreciez în același timp localul, cu tradiție al Bucureștiului și simbol al Bucureștiului în același timp. Despre artiștii care au trecut pragul acestui restaurant, cel mai cunoscut este George Coșbuc. El venea alături de prieteni de-ai lui, tot din aceeași breazlă, să zicem așa, scriitori la rândul lor, Ion Luca Caragiale, Barbu Ștefănescu de la Vrancea. De aceea se mai numește popular și cârciuma scriitorilor, ceea ce e un pic amuzant în același timp. Ion Luca Caragiale a și filmat unele din novelele cele mai cunoscute ale lui, precum Două loturi sau Telegrame. Localul a mai avut și oaspeți contemporani, ca Florin Piersic, renumitul actor, Demi Moore, Nicolas Cage, Rolling Stones, renumita trupă,
În același timp, putem să-i menționăm și pe fostul președinte Joe Biden cu soția sa, precum și prințul moștenitor al Japoniei, Naruhito. Aceștia au luat masa la restaurant alegând preparate tradiționale precum sarmale, cârnați de pleșcoi sau specialitatea casei, ciolanul cu varză. Și să revenim la povestea berăriei, mai precis la cel al doilea război mondial, căci lucrurile au luat o turnură interesantă. Aprecierea de care s-a bucurat berăria din partea ofițerilor germani între anii 1942 și 1944, la fel ca în anii primului război mondial, a determinat ca localul să fie ales și de data aceasta să le fie popota unității militare. A urmat însă ocupația barbariei Armatei Roșii și confiscarea abuzivă a localului de după 1948, numită naționalizare. Ofițerii sovietici, deranjați de picturile nemțești, au dispus acoperirea lor cu vopsea roșie, să se știe cine e noul stăpân, iar peste ornamente să se dea cu var. Bucureștenii nu au privit cu ochi buni mutilarea bătrânei berării, chiar și comuniști fiind, iar imediat după ce a murit Stalin, adică în 1953, vopseaua roșie a fost înlăturată și berăria a revenit, cel puțin ca aspect, la înfățișarea ei anterioară. Dar sub noul patronaj al poporului, între ghilimele, tradiția burgheză nu mai are căutare. Cremvuștii cu hrean sunt înlocuiți cu cârnăciori oltenești, mazărea bătută dispare de tot și așa mai departe. Că tot veni vorba de meniu, ne atrage atenția modul cum acesta este compus, ca o scrisoare către meseni, având și mici îndemnuri haioase. Ciorbele fără țuică sunt ca generalul fără ordonanță. Fă bine așadar și sporește-ți pofta cu o licoare, ne îndeamnă gazdele. Iar eu astăzi mi-am luat cărnați de pleșcoi, picanți, cu cartofi copți la cuptor cu usturoi. Delicios! Iar eu mi-am luat o ciorbiță tradițională de fasole cu afumătură servită în pită și, desigur, o bere. Acest fel tradițional ne amintește de faptul că oamenii în acea vreme foloseau toate resursele, cum ar fi, de exemplu, pâinea uscată, care nu se arunca, ci servea pe post de veselă. Nu risipă, nu vase de spălat. În prezent, la Carul cu bere, în fiecare moment al zilei, putem să avem parte de atmosferă prin momente de muzică live și spectacole de dans. Acum, de exemplu, ne pregătim pentru un moment artistic cu dansuri populare românești, iar mai târziu la cină avem momente de muzică live cu vioară și muzică de petrecere, muzică românească, iar seara avem parte de dansuri de societate sau sportive. Programul îl găsiți pe site-ul Carului cu bere, fără dificultate. Dar putem să ne întrebăm, din moment ce restaurantul în sine are parter și etaj, ce se află în clădire și la etajele superioare? Ei bine, în conceptul de afaceri de familie ale vremii, nu exista o separare între afacere și viața personală, iar proprietarul locuia de obicei în aceeași clădire. Așadar, acelea erau camerele în care locuia familia, iar unul dintre descendenții acesteia, Nicolae Mircea, nepotul fondatorului și cel care avea să recupereze clădirea de la comuniști, avea să nască și să copilărească, chiar în această clădire, deasupra berăriei. Pentru el, Carul cu bere nu a fost doar un restaurant, ci acasă. Și după cum am spus, restaurantul a fost retrocedat lui Nicolae Mircea în 1999 și a fost repus în circuit
În 2006, spațiul a fost restaurat atent, iar atmosfera de altă dată a fost păstrată aproape intactă. Astăzi, Carul cu Bere nu mai este doar o berărie istorică, ci unul dintre cele mai cunoscute restaurante din București. Meniul aduce împreună preparate tradiționale românești și influențe centrale europene, iar berea rămâne, ca acum peste un secol, în centrul experienței. Este un loc în care se întâlnesc deopotrivă locali și turiști, atrași nu doar de mâncare, ci și de ideea de a lua masa într-un spațiu istoric. Acesta a fost episodul nostru și sper că v-a plăcut și vouă. Iar înainte de a încheia, doresc să mulțumesc și Dianei, colaboratoarea mea, pentru participarea în acest episod. Mulțumesc, mi-a părut bine să fac parte din proiect alături de Laurențiu. Dacă v-a plăcut episodul, vă invit să dați subscribe. Pe curând!